Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită. Și bineînțeles că dacă titlul te-a atras sau dacă ți-a fost trimis acest videoclip, dacă ai intrat pe el, cu siguranță ai aici un mesaj pentru sufletul tău. Să vedem așadar mesajele tarotului pentru tine în acest moment. Ok. Văd aici un oarecare blocaj. Poate este o lipsă de comunicare, o lipsă de perspectivă. E ca o pedeapsă, văd aici, da? Pentru că, uite, avem un 7 de spade. Deci, poate, din punct de vedere personal, aici au fost niște minciuni, au fost niște lucruri ascunse. Și ce mi se mai pare interesant este faptul că după o perioadă de așteptare, da, uite, avem judecata de apoi, cineva aici a zis un adevăr. Sau poate să fie vorba despre o discuție sinceră cu cineva, în cadrul căreia s-au aflat lucruri. Dar optul ăsta de spade îmi spune clar despre un fel de pedeapsă. Da? E cumva urmarea acestui 7 de spade. Cineva aici a trădat, a mințit și a urmărit interesul. De asemenea, poate este și un moment în care zici, uite, gata, vreau să-mi văd de viața mea, vreau să fac ceea ce simt. Aici, cu 8 de spade, poate să însemne și o persoană care se simte blocată, da? Cineva care se simte pedepsit. Ce urmează? 9 de spade, da? Multe discuții care pot avea loc, multe gânduri. 9 de spade poate să reprezinte și un moment de stres. Deci cineva se gândește foarte profund, foarte intens la o situație. Și hai să vedem. 8 de spade. Asul de bâte. Da. Poate să fie vorba aici despre o lipsă de atracție sau cineva care nu are curajul sau nu poate să facă ceea ce își dorește. Mai văd și un nou mod de a acționa. Doi de bâte. Da, deci aici e clar vorba despre o nouă etapă care este ca o consecință în urma unor lucruri care s-au întâmplat. Da? Pentru unii văd aici un oarecare blocaj legat de zona străinătății, legat de un drum lung. Hai să vedem, 9 de spade. Șase de monede, împărăteasa. O legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Văd aici că, uite, urmează să primești un cadou sau poate mergi la cumpărături pentru a-ți satisface anumite gusturi, poate vrei să-ți cumperi ceva pentru tine, însă ce mai văd aici este un oarecare stres în legătură cu o femeie și cu o sumă de bani. Da? Poate să fie și un moment în care cineva din jurul tău, simt eu, că e puțin stresat aici. Șase de bâte, marele preot. Deci aici cineva poate să vină către tine cu o propunere serioasă, stabilă. 4 de monede, da? Deci văd o persoană foarte sigură pe ea, care ia atitudine. Unii poate, nu știu, vă vedeți cu o prietenă, cu o persoană dragă. Hai să vedem și tarotul meu ce zice în legătură cu situația asta. Ia să vedem. Ei, aici, uite, tarotul meu spune că tu vei avea o surpriză cu bucurie mare pentru tine. Avem o pagubă, proces și judecată și bani mulți. Văd ca un fel de ceartă, da, de tachinare, dar din situația aceasta e ca și cum tu ești bine, da, ești norocos sau norocoasă. Să vedem în continuare. Avem regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Văd aici că ai niște planuri, niște strategii privind zona profesională, privind banii. Da? Unii parcă aveți legătură cu persoane cu uniformă sau persoane foarte dure, foarte sigure pe ele.
Apoi avem 8 de cupe. Da? Văd aici că se abandonează niște planuri. Cineva abandonează niște planuri. Poate să fie și un moment în care, nu știu, vrei să-ți iei pauză, zici, uite, nu mai fac lucrul respectiv, mă duc să mă relaxez. Pe de altă parte, văd aici că încerci să rezolvi ceva important, ceva oficial. Poate e ceva ce ține de o haină de stat. Însă, ce mi se pare interesant este faptul că e ca și cum renunți, da? Lași deoparte ceva, lași în spatele tău. Hai să vedem despre ce este vorba cu regele de spade, ce vrea să zică. 4 de cupe, da, e ca un moment de plictiseală, de oboseală pe care îl simți. Pajul de monede, e ca și cum ai obosit să înveți, ai obosit să studiezi, ai obosit să faci un anumit lucru și simți nevoia de odihnă. Poate să fie aici un personaj care, zic eu, să te influențeze, da? În ceea ce vrei tu să faci. Hai să vedem, 8 de cupe. De cupe vine cu 3 de bâte, 4 de bâte. Deci e ca și cum lași în spate ceva și mergi să te distrezi, mergi să te relaxezi. Ei. E ca și cum, uite, renunți la o bucurie, la o petrecere, o după-amiază. Unii e ca și cum, nu știu, renunțați la o petrecere, la ceva anume și uite, avem 10 de spade care reprezintă un sfârșit. Deci aici tu vei reuși să pui capăt la ceva anume. Mai vreau o carte. O întâlnire, uite, pe care o vei avea, poate este o discuție telefonică, poate este o întâlnire fizică. E o veste de la un bărbat mai tânăr sau un bărbat care are un aspect fizic mai tânăr, poate să fie pe tine. Da? Cineva care vrea să te revadă. Na, e ca și cum ai de lucru și te sună un prieten, te sună cineva și zice, uite, hai să ne vedem, hai să stăm, hai să petrecem timp împreună. Un mesaj aici, uite, de pe internet. Sau poate este o veste de la distanță, din străinătate. Bun, hai să vedem acum surpriza. Avem 10 de bâte și cu 2 de cupe. Wow, surpriza este un moment apăsător într-o relație sau surpriza poate să reprezinte un moment în care, nu știu, ceva ajunge la final într-o relație. Da? Multe responsabilități, multe activități. Poate ai ceva important de făcut împreună cu partenerul tău sau poate să reprezinte faptul că vei afla despre o problemă mare într-o relație de cuplu, într-o colaborare. O apăsare foarte mare, multe responsabilități. Hai să vedem despre ce este vorba. 10 de bâte, ia să vedem. 10 de bâte, ce vrea să zică? Împăratul. Aici surpriza vine de la un împărat, o legătură cu zodia Berbec. Mai avem și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este o persoană aici care va lua o decizie radicală. Cineva care zice nu mai pot, sunt multe responsabilități sau nu pot să mai duc prietenia, nu pot să mai duc relația. Văd aici un cuplu, da? Regina de spade e foarte dură, e foarte rece. Poate să fie și o femeie care a trecut prin multe în viață și acum este foarte rațională. O hotărâre aici pe care cineva o ia. 10 de bâte, turnul, 8 de spade și să știi că are o legătură cu viața privată, că e ca și cum cineva zice, băi, nu mai pot, da? Nu mai pot, sunt multe responsabilități sau nu mai pot să mai aștept că n-apare nimeni. 3 de cupe, nu știu, vreun triunghi amoros ceva pentru noi. Sau cineva zice, uite, nu mai pot, hai să mergem, să ieșim, să ne distrăm, să ne relaxăm. Pajul de spade, deci cineva aici care va fi curios sau curioasă în legătură cu o relație. Pentru cei singuri, poate să apară cineva care are niște probleme în momentul de față, dar pot fi probleme, atenție, oficiale, adică probleme la muncă,
da? Sau probleme importante din viața privată. Spânzuratul. Cineva e curios în legătură cu un sacrificiu, în legătură cu un blocaj. Hai să vedem despre ce este vorba. Deci surpriza este această apăsare mare într-o relație, această problemă care apare aici. Ce e cu 10-le ăsta de bâte? Uite, 10 de bâte vine cu o veste bună de la un bărbat mai tânăr sau de la un bărbat care este la începutul vieții, la începutul unei cariere. Poate este și o persoană care are un aspect fizic mai tânăr sau persoana asta, nu știu, e dispusă să încerce lucruri noi. E o veste bună în legătură cu o problemă, da? Vine cineva către tine și zice, uite, am o problemă în relație sau am o problemă la muncă. Hai să vedem ce e cu doiul ăsta de cupe. Avem noutăți plăcute și o scrisoare. Deci aici surpriza este că cineva îți va da niște mesaje și poate chiar îți va propune să te vezi cu el sau cu ea. Mai vezi și o persoană care are niște probleme în casă, da? E înlăcrimată. Doar că este și o persoană vicleană aici care riscă foarte mult. Da, hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Surpriza este, știu, ține de niște bârfe, de niște discuții pe care le ai și vorbele astea țin de ceva care se termină foarte rapid, ceva care se termină peste noapte. Și avem distracție, relaxare, petrecere. Mai vreau o carte. O nouă iubire sau o nouă persoană. Ei, uite aici, pe neașteptate, poți să cunoști pe cineva. Da? Poate să fie un nou prieten, poate să fie o nouă iubire pentru unii. Da? Dar uite, eu văd că e ceva de destin și e ceva ce poate să ducă către o situație foarte serioasă. Deci dacă este vorba despre faptul că îți dorești pe cineva, aici văd că sunt șanse, doar că în unele cazuri văd că aveți un blocaj din trecut sau aveți un blocaj în a vă exprima, în a comunica. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uita că oricând ai nevoie de o ghidare, găsești gratuit pe aplicația Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.